Doamne ajută. $200. Dreapta 5 pe pod, închide 4 interior la copac, 20. Stânga 5 drept pe pod, sare, 200. Interior dreapta 4 plus, 100. Și stânga 3 scurt, 30. Stânga 4 plus, interior 200. Vârf de pantă cu dreapta 5, 30. Stânga 5 lung, 30. La ciot, atenție, stânga 5, în dreapta 4 pe vârf de pantă, interior nu tăia, 30. Dreapta 5, 100 șerpuit. Dreapta 4 plus, 30. Stânga 4 plus, lung, închide interior la galben, 10. Dreapta 4 scurt. În stânga 5, 70. Dreapta 5, 150. Vârf de pantă cu dreapta 5, 150. Dreapta 5, închide lung, nu tăia, 30. Stânga 6, nu tăia, în dreapta 5, 100. Dreapta 5 minus, 30. Stânga 5, 20. Dreapta 6, închide 5. În interior stânga 4 plus, 30. Vârf de pantă 150. Interior dreapta 4, 150. Vârf de pantă cu stânga 5 lung, 30 prin lemne. Dreapta 6, 30. Dreapta 5, 20. Interior stânga 4, 150. Stânga 4 plus, închide 4. În dreapta 5, 30. Dreapta 5 lung pe 10, 30. Stânga 4 plus, 70. Interior dreapta 5, în stânga 4 minus interior, 30. Interior dreapta 3 plus, 70. Nu tăia, stânga 4 plus, lung, 30. Stânga 4 plus, în dreapta 5 lung, închide 4 după tufe, 150. Dreapta 5, închide 4 interior, stai pe mijloc la capăt. Continuă 4 plus lung. $150. Stânga 6, 70. Dreapta 5 minus, 30. Stânga 2. $200. Dreapta 2 plus, 30. Dreapta 5 lung, închide la tufă, 30. Interior stânga 5, 30. Dreapta 5 minus, 30. Stânga 2, închide 1, 30. Stânga 5 lung, în dreapta 1, închide.
150 șerpuit. Dreapta 5 lung, 30, stânga 2, închide interior. 50. Dreapta 2, 30. Stânga 5, 150. Dreapta 5 lung, în stânga 5, 100. Vârf de pantă cu stânga 5, în dreapta 6, 70 prin barieră. Stânga 5 lung, nu tăia, în dreapta 4, în atenție, stânga 1 închide. 30. Dreapta 5 lung, închide 4 plus, interior la copac. 30, dreapta 2, închide. 50. Interior stânga 4 plus, 10, dreapta 5, 30, dreapta 5, 10, stânga 2, închide. 30. Dreapta 5, 10, interior stânga 4, 10, dreapta 4 plus lung, la Monville închide 3 plus lung, 10. Stânga 5, 30, dreapta 5 minus, 30, stânga 3 scurt. 30. Dreapta 4 lung, închide, nu tăia, închide. 30. Stânga 4 scurt, 70. Stânga 5, 50, dreapta 4 plus lung, în stânga 5, 30, dreapta 5, 150 șerpuit. Avem pană? Nu! Vârf de pantă, nu tăia, stânga 5 minus lung, închide 4 la pod. 10. Dreapta 5, 70. Stânga 5, 100. Stânga 5 minus pe vârf de pantă, 150. Și stânga 2 închide pe pietrișa lunecă. 30. Dreapta 2 închide interior. 50. Stânga 2. 50. Dreapta 2 deschide 100. Interior stânga 3 plus, în dreapta 3 interior 30. Stânga 5 lung, 30, vârf de pantă 10, interior stânga 4, 30. Dreapta 5, 150 șerpuit. Dreapta 5, 30, stânga 5, 70 și interior dreapta 4 lung cu atenție. 100. Stânga 6, 50, stânga 5, 30, vârf de pantă cu interior stânga 4 plus, 150. La capăt, atenție, nu tăia pe pod, dreapta 3 plus deschide. În stânga 5 interior. În dreapta 5, 20. Interior stânga 4 plus, 70.
dreapta 3, închide interior 30. Stânga 4 lung, închide 3, interior așteaptă 50. Stânga 5 lung, închide pe vârf de pantă interior, în dreapta 5, 30, dreapta 5, 20, dreapta 4 minus interior, 70, 4 minus interior, dreapta 5 lung, 20, stânga 5, 30, interior, dreapta 4 plus, 20, mă, 10, 41.